Dragan Petricevici era convins că nu va fi ales să antreneze echipa Nordului în meciul Stelelor, deși în iarnă a fost desemnat cel mai bun antrenor străin din basketul românesc, a dus Elba pe locul 2 în campionat și a evoluat cu Lei din Banat în finala Ligii Europei Centrale. Tehnicianul bănățenilor nu a prins niciunul dintre cele două locuri de antrenor al Nordului în All-Star Game. Petricevici a găsit și explicațiile pentru care va privi partida doar din fața televizorului. Nu m-am așteptat. Știu bine motivele, știu despre ce este vorba. M-am uitat, în primul rând, când e vorba de votul publicului, s-a observat ca antrenorii din orașe care au sala plină și publicul tineri în tribună au obținut cele mai multe voturi, așa că, în primul rând, nu m-am așteptat la votul publicului. Nu m-am așteptat nici la votul Federației Române de Basket, cunosc bine motive, nu e nicio surpriză pentru mine și dacă aș câștiga campionatul european cu Naționala României, probabil n-aș primi cel mai mare număr de voturi. S-a văzut o tendință foarte clară de a promova antrenorii autohtoni, practic o dorință de a minimaliza practic rezultatele și prezența tuturor antrenorilor străini în basketul românesc. Antrenorul echipei de pe Bega e sigur că din rândul basketbaliștilor pe care îi pregătește, nu doar Nenad Markovici ar fi trebuit să fie ales. Avem echipa care nu este atât de atractivă, care nu este atât de atragătoare, 3 sau 4. Cu siguranță Miloš Pešić trebuia să fie la acest All-Star, Dan Paltinișanu și, de ce nu, Rade Džambić. All-Star Game-ul basketului românesc se va disputa pe 13 aprilie la Brașov, iar echipa Nordului va fi condusă de Tab Baldwin, antrenorul lui Umo Bitelco Cluj și Dan Calancea, tehnicianul de la Quadripol Brașov.